Filmez un pic și pe ea. Da, asta să vede ungile. E, dar nu, că nu se vede la, cred că la... A, când îl vizualizezi? Da, nu cred că se vedea. Hai! Cinci! Hai mă! Și bol! Am dat tot bola, bă! Na! E Ronaldinho aici. Nu așa! Upa! Bă, ce s-a zis ăla? 3 minute. 3 minute, băieți? Ce 3 minute, bă? Ce morți? Hai! Ce că... Gra s-a căzut. Hai, ție, doamne! Hai dat! Haide, mă! Ia uite, nu s-a scos. Hai, pula, trebuie! A scăpat! Bravo, portar! Haide, bă! Hai, bă, repede, la voi! Uite pe ăsta aici! Ține-l pe ăla acolo! N-ați drept cu voi, că nu-i după voi, că 40 de grade. Bă, dai cu capul! Hai, bine, dă mingea. Hai, creangă-ne! Să pică, repede! Bă, te pun, mă! Ba, bă, să facă, mă, bă! Cum mă, nu tu? Ce morți? Cine protejează? Hai, bă! N-a scos! Hai! Da. Hai, fata! Bine! Gol, ia-uzi! Mai aveți Te-ai dezamăgit, băiatul? A? o să în pulă. A?